Salut! Da, astăzi este 1 mai și da, vremea aici este foarte nasoală. Așa că o să vă vorbesc puțin despre casca mea, un Shark Speedart 2. Să trecem direct la subiect. Ca și producător de căști, Shark este unul intermediar, ceea ce înseamnă că produce căști nici prea ieftine, nici prea scumpe, undeva înspre partea superioară a spectrului în ceea ce privește siguranța. Casca asta a fost gândită să fie folosită pe motociclete naked și sport, ceea ce înseamnă că este foarte eficientă din punct de vedere aerodinamic atunci când mergi cu ea cu spatele drept în poziția asta pe o motocicletă naked sau când mergi foarte aplecat în poziția asta cu bărbia pe rezervor pe o motocicletă sport. Casca are două aerisiri active, una în bărbie, în partea de jos, și una pe creștet, mai mare. Ambele aerisiri se pot închide și deschide. Iar în partea din spate are o aripioară care creează o zonă de presiune joasă în spatele căștii și asta ajută să-ți extragă tot aerul cald din cască. Deșteaptă treabă, nu? Viziera este pregătită pentru pinlock. Pinlock pe care îl ai inclus în cutie atunci când cumperi casca, ceea ce este foarte mișto. Casca are ochelari de soare incluși. Ăsta a fost un criteriu principal atunci când mi-am cumpărat-o. Ochelarii de soare arată așa și se pot coborî și ridica. Mecanismul de acționare este unul prin cablu, iar levierul prin care ochelarii se coboară și se ridică este pe creștet, lângă aerisirea mare, și este foarte ușor de găsit cu mâna, chiar și cu mănuși atunci când ești în mers, să cobori și să ridici ochelarii. Încuietoarea este de tip Double D-Ring, ceea ce înseamnă că are două inele metalice în formă de D de care se prinde cu relușa. Părerile sunt împărțite, care ar fi cel mai bun tip de prindere, dar cu siguranță ăsta este cel mai sigur. Fără o astfel de încuietoare nu poți să mergi pe circuit, plus că o poți ajusta la infinit. Adică poți să strângi cu relușa atât de mult cât vrei tu și nu depinzi de un număr predefinit de pași pe care poate să-i parcurgă sistemul de închidere. Casca asta are 4 stele la testele Sharp. În caz să nu știați, Sharp este o companie independentă care testează căști de motociclete și le dă un scor, de la 1 la 5. 1 fiind foarte slab și 5 fiind nivelul maxim de siguranță. Cum am zis, asta are 4 stele. Am pus jos în descriere un link către site-ul celor de la Sharp în caz că vrei să vezi câte stele are casca pe care o ai tu acum sau pe care vrei să ți-o achiziționezi. Casca asta își face treaba bine. Este destul de ușoară, este foarte bine aerisită. Pinlock-ul își face treaba extraordinar de bine. Ochelarii de soare incluși sunt îndeajuns de închiși încât să nu te orbească soarele atunci când mergi pe o zi foarte luminoasă. Cu toate astea, eu aș califica-o ca și o cască mediocră, ca pachet întreg. Și o să vă spun imediat de ce. Este destul de zgomotoasă. Ea vine pregătită pentru a suporta un sistem de intercom proprietar de la Sharp, care se cheamă SharpTooth. Are aici în spate, sub protecția asta pentru gât, are o gaură în spumă unde se intre bateria de la intercom, iar intercomul s-ar prinde cu lipici undeva în lateralul căștii. Dar sistemul celor de la Shark este foarte nasol. Să nu vi-l cumpărați. Mai dai ceva bani în plus și poți să-ți cumperi un intercom Sena sau Cardo pe care după aceea îl poți folosi oricum pentru casca viitoare pe care o să ți-o cumperi. În plus, nu-mi place absolut deloc felul în care este prinsă viziera. Hai să vă spun de ce. În loc să aibă niște detenturi, niște pași predefiniți în care viziera se stea deschisă, după cum vedeți, asta se ridică și se coboară foarte lin. Asta se reglează prin niște șuruburi aici în lateral, care se strâng pe niște canale, ce îți determină cât de tare sau cât de moale se va mișca viziera. Dar ăsta este un sistem foarte prost. Pentru că oricât de tare ai strânge șuruburile astea, după un drum de 4-500 de km de închis și de deschis viziera, se vor slăbi și viziera nu o să-ți mai stea ridicată. Și deși o ridici, vântul o să ți-o coboare și o să ți-o închidă la loc. Așa că eu trebuie să umblu mereu cu un nimbus după mine. Un alt aspect al construcției pe care Shark l-au cam feșterit a fost faptul că, da, casca este pregătită pentru a primi un intercom. În spuma interioară are niște tăieturi unde se intre boxele de la sistemul de comunicație. Iar tăieturile acestea au lipit pe el un material care are deasupra Sky. Ei, după ce pui boxa pe materialul respectiv, boxa are și niște Sky pe spatele ei, lipești boxa pe materialul respectiv și materialul o să se dezlipească de pe spuma căștii. Așa că o să ajungi la sfârșit o boxă de intercom care ți atârnă în cască. Ceea ce nu e foarte plăcut.
După cum am spus mai devreme, aerisirile își fac treaba foarte bine pe motociclete naked și sport, unde nu ai foarte multă protecție la vânt. Dar ce am observat eu după ce mi-am luat GS-ul, aerisirea asta din față are deschiderea, fanta este în sus. Pe Hornet, când mergeam cu ea, era foarte în regulă, pentru că mergeam cu capul puțin mai aplecat și reușea aerul să intre pe aici. Ei, acum pe GS, având și parbriz, aerisirea din față a devenit foarte ineficientă și mă cam încing în cască. Ca și concluzii, o cască cu 4 stele din 5 la testele Sharp, foarte bună pentru naked și sport, ușoară, dar zgomotoasă și cu câteva defecte de design care îți vor scoate pe albi.